Ne aflăm pe șoseaua Muncești 171, prima linie, avem vizibilitate și acces facil, chiar vis-a-vis de parcul de troleibuze numărul 2 și alături de baza Angrov Ladalina. Este o zonă activă unde deja funcționează business-uri din domeniul auto. Și aici vorbim despre un parteneriat corect între stat și mediul privat, fără improvizații, fără reguli schimbate din mers și conducându-ne de legea bugetului. La moment avem disponibile un depozit de 153 metri pătrați și un spațiu de 109 metri pătrați, care este potrivit atât pentru depozitare cât și pentru activități de producere. Cum veniți pe teritoriul, intrați în blocul administrativ și la etajul 2 putem discuta despre ce avem de oferit în locațiune. Locațiunea la noi este prin licitație și vedem dacă afacerea ta poate funcționa aici. Dacă ai nevoie de spațiu pentru activitatea ta, vino să vezi această locație.